Și cei ce ziceați rămas necontenit, slăvit să fie Domnul. Vor fi și anumite probleme care trebuie rezolvate, urgențe. S-a întâmplat la noi, în timp ce predicam, a trebuit să mă întrerup și zice, s-a întâmplat la centrală, trebuie să te duci, s-a luat curentul și o sare în sus. Eu știam că automat trebuie să preia UPS-ul, dar totuși am zis, măi, ăștia se panichează, hai să ajung. Și era un cuvânt despre Satan. Știi mai despre Satan? Că el vrea să câștige de la noi. Și am versete biblice, peste 10 versete biblice, că el caută să cearnă, că el caută să intre, deci cum a luat bucățica, a intrat în Iuda și mai multe, ce face Satan. Și atunci văzând că Demasc să nu ia în față acest cuvânt, diavolul s-a băgat la centrală. Și am zis, bine, ok, voi puteți să mai rămâneți și eu mă duc. Păi credeți că a mai rămas adunarea? Și au fost oameni din lume și au plecat că a trebuit și oameni din lume. De aceea, haideți să rămânem că tot ce Maria, tot ce strângea, punea în inima ei. Și că strângea cuvântul, David la fel, lăudați pe Domnul. Nu știi pentru vremurile care vor fi, ai nevoie lăudați să fie Domnul. Și vrea că timpul a trecut, trece așa de repede, o să intre în cuvânt fratele Simion, dar totuși mai este o rugăciune a bolnavilor. Și bolnavii aceștia trebuie să ridice câte o mână sus. Haideți să ne ridicăm în picioare și știm că cauze. La mea acum au început și m-am gândit, am zis, măi, o să mulțească cara zilnicea și o să trebuie să stăm și pentru surori și pentru frați și ne ia timp. Dar auziți cum ridică inimile acum, că vede rezolvarea care Dumnezeu vine zice, atunci mulțumim Domnului. Îi mulțumesc Domnului. Copiii tot la fel mulțumește. Oamenii nepocăiți mulțumește. Zilnicea mulțumește Domnului. Slăvit să fie Domnul. Cum a intrat în anul acesta? Cum a intrat mâna ta? Cum a intrat buzunarul tău? Cum a intrat portofelul tău? Cum a intrat contul tău? Cum a intrat în anul acesta? Știți de ce? Pentru că am niște frați scumpi, au dormit la noi și dormind la noi a trebuit să doarmă și copiii lor acasă la ei, îi din chirie, că dacă dormeau și ei, n-aveau loc. Și au dormit aseară la noi și au venit aici. Au venit aici. Și am vrea să ne rugăm și în direcția aceasta. Am vrea să ne rugăm și pentru ei. Am vrea să ne rugăm și pentru ei ca Dumnezeu să se îndure. Să se îndure și atunci nu era nici Marusică, nici Florin. Nu era. Acum este Florin, Marusică nu este. Când fratele Păun nu stat acolo și zice, Domnule fratele, i-am spus eu, dacă îl mai aduci, știu eu ce am să fac. Țin cont ce am să fac. Că fratele ăsta îmi dau seama că e amărât. Și dacă mai era în viață și mergea și vedea într-o cameră acolo, deci celelalte au fost între ai voștri, a fost fratele Ion, Domnul să-l binecuvinteze, socrul meu, dar numai să mergeți și să vedeți. Din 10 copii, unul a plecat, mai e 9 și unul stă cu chirie și nu poate să doarmă toți și nu poate să mănânce. Și voi și noi mâncăm cu copiii noștri. Doarme în casă. Știi situația? Ei n-ar fi fost în situația asta. Au venit mulți frați. Au făcut poze și filmări. Au avut o nădejde că li se face și nu li s-a făcut. Îi și întreba de ce ai nevoie. Și ei sărmani, mulțumim Domnului. Ani de zile, mulțumim Domnului. Păi nu vezi tu de ce ai nevoie? Să te duci și să vezi situația, să zici de ce ai nevoie. O, Doamne, dură-te de noi. Ai milă. Și am vrea să ne rugăm pentru toți bolnavi, amin? Și de poporul Domnului și pentru ceilalți, amin? Slăvit să fie Domnul, intrăm în rugăciune.
Doamne, Tată din cerul